Salutare, bine m-am găsit la un episod de Roblox. Fac el mare. Și pe David, hai mai aici. Ia ce ăsta? E leopard? What? Eu am văzut fața aia șmechere. Bun. Ziceți ceva. Bă, nu știu care mă votez, dar nu fac sigur o să ies iar pe locul 2, asta e a patra oară, poate că ies pe locul 2 și nu știu. Animal. Voting time, trebuie să dăm asta pe obicei. De fiecare dată când intru pe jocul ăsta, pocând ăla și fără asta. Gata. Mamă, ce lagam. Trebuie să ridică mapa. Hai, și care pe locul 1? Care pe locul 1? Dacă mă bag iar pe locul 2, cred că... Iar pe locul 2. Ăsta care... Deci mereu care vot eu, pe cineva care votez, e pe locul 1. Deci mereu când votez pe cineva, mereu e ăla pe locul 1. Și nu știu de ce. Da, Luca. Ciao, papi. Am revenit, dar au venit verișorul meu la mine. Nu. Să sar un pic. Mam, ce lagă, nu știu ce lagă. Nu știu ce e atâta lagă. Și tu ce faci acum? Zici și tu ce faci. Iar neon. M-am mai făcut odată neon. Mi-a plăcut cum am făcut. Am mai fac o dată. Am uitat că trebuie să mă fac neon. Adică n-am văzut neon. Vedeți și voi cum am făcut data trecută. M-am pus asta. Dar sunt mai multe. Da. Mergem la face. Aici mă bag pe ăsta iar. Nana, cred că hai să vezi jocul de căcadam. Ce joc? Uite. Stop. Să mă joc și eu, ai zis? Uite, asfalt. Bine. Dar trebuie să se descarce mapele aia, cred că aia trebuie să ai mult. Bă, eu zic că ăștia sunt mai faini. Eu îi las pe ăștia, că nu mai fain ăștia. Mă duc la accesorii. Știu că este pe aici, la pagina... La pagina care? La care pagină? Uite aici. Min ăsta. Și ne băgăm și un face. Aștept. Băgăm un face mai... Acum. Mai scump un pic. Aștept iară. Da, eu m-am jucat de mult acum. Și m-a plăcut. Și am zis să fac și un episod. Gata, așa mă fac să mă. Dar nu știu unde e părul ăla. Gata. Am uitat să-mi pun aripile mele. Așa. Aici, stai pe play. Asta nu este. Te-ai făcut bine, banană. Unde e la bă aripile? Bă, hai să pun ăsta. Unde sunt stagiurile? Stagiurile... Stai să trec. De aici la play.
aici. Cum le-au făcut Dani pe astea? Deci eu am făcut. Uite aici. Pot să fac Uite. și eu. Pot să fac și eu tunel. A, trebuie să se descarce. A, bă, Luca, tu trebuie să stai să se descarce ăștia. Stai că știu unul care e Mă, dai. Uite, îți cumpăr mașina. A, n-ai internet. Activează internetul, mă. Uite, apăs pe ăsta. Activează internetul. What the fuck, bă, ce mult am pierdut. Unde sunt aripile, mă? Uite, să zicem, Backlinks. Da, mă, bani și pot să-mi cumpăr multe. Nu cumpăr ce mi-am cumpăr. Mai am puțin timp. Și ce-mi cumpăr? Îmi cumpăr cravata. Am apăs aici. Bă, cravata. Am apăs aici. Am zis să descarce unul. Și am apăs aici. Gata. Și am aștept. M-am făcut gata. Și de aici să... Mamă, unde a fost ăla? Bă, ce lag am. După ce se încarcă. Ce lag am. Și merge singură mașină. Ba, nu merge singură. Ba da. Ba, nu. Numai dacă dai tu să meargă singură. Ba nu. Mod. Ba, nu mai votez. Merge singură. Cum merge? Nu e adevărat. Trebuie să conduci tu. Nu. Tu dacă nu mă crezi, Bine, dai pe un buton și merge singură, ok? nu o să vezi. Cum merge. Merge singură, ha? Chiar că. Bine, că plec. Trebuie să faci drift în alea albastre. Apași pe buton. Apeși pe buton și faci așa. Apasă pe buton. Ca să faci... Nu le-am mătat mai băgat, iar mă pun că vreau. Lasă-mă în pace! Vrei să tragi de unde faci curbire? Ia. Asta Pe de unde locul faci 3, pe locul curbire. 2. Da, logat. Ia cum să-mi conducem niște mașini. Cât am terminat. Nu știu. 10 minute. La deschis de cutiuță, nu știu ce zice. Ce, mă? Vintage. Nu știu ce este. Unde, dacă vreți mai multe episoade, dați un like și noi desigur ne vedem în